Salutare, prietenilor! Astăzi vom face un episod de Minecraft, pentru că n-am făcut de mult în Minecraft și vreau să fac o școală și urăsc eu în viața mea. În fine, dacă vă place episodul, dați un like, abonați-vă sau dacă nu vă place pe comentarii, hai să facem școala. Mergem așa jos. Opa. Stați un pic. Așa. Școala este aproape gata, dar am jucat off-cam așa să fac începutul la școală. Dacă înțelegeți. Și egal. Și egal, frumos. În fine. Marti, vom pune... Da, să închid ușa. Ușile. Marti, vom pune podea pe jos. Oieleu. Fuck. Ce-am făcut. Și apoi vom pune bănci. Așa parcă se urmea bănci. Așa. Nu mă ca să seamă mesajele. Și așa. Așa. Și încă două aici. Opa. Așa. Pardon, am pus greșit astea. Așa vom pune asta aici. O să ne vedem când suntem aproape de final să terminăm școala. Așa și suntem aproape să terminăm casa. Școala, pardon. Am încurcat. Acum până o să pun acoperișul. Mă, pune-te. Așa. Sac. Sac. Pac. Pac. Așa. Așa, pune-te, haide. What? Bă, nu e ușa mea. Parcă aveam aici o ușă, nu? N-aveam o ușă. What the, bă, unde e ușa mea? Iată-mă, mi-a dispărut ușa. Uite cățele meu, frumos. Da. Mi-a făcut un nou câine. Ia ce frumos e. Așa. Pune-te. Punem. Haide. Hai să ne culcăm mai bine.
Ale, du-te în casă. Ale, așa. Am făcut și un tort pentru voi, dacă vreți să vă abonați. Dacă vă abonați, o să vă dau tortul vouă. Tortul vouă. Să vă dau vouă. Așa să ne culcăm. Am făcut și așa. Na. Așa, acum să mergem. Nu. Nu vreau să pun cubul ăla acolo. Așa. Da, arată bine casa. În școală, Doamne. Așa cu casa. Nu uităm. Așa. Pune. Ale. Așa, pune. O să ne vedem cum suntem acoperiți, cum facem acoperișul. Acum am ajuns la acoperiș. Așa facem acoperișul. Așa. Haide, pune-te. Punem. Așa. Haide. Așa. Pune-te. Așa. Hai că m-am. Da, m-am. Scuze că nu vorbesc, dar mă concentrez să pun efect. Așa. Așa. Și spuneți voi în comentarii ce să mai construiesc. Că pot să fac orice. Gata, am pus. Salut. Salut-mă. Salut! Și asta este cu prietenul meu. Acum m-a sunat pe mine. Da. El nu știa că fac episod. Nu aveam de să știi. Da. Așa. E bine. Eu știu dacă Minecraft e o leagă din Brawl Stars. Ce? Mă joc o leagă din Brawl Stars. Bravo. După ce termin și o școală, cred că o să mă
pus-o pe Mike, pe Brawl Stars. Dar nu știu dacă mai am timp. Nu cred. Sunt 13 ore și 5 minute să facă Nani. Bravo. Bine. Așa, punem. Am uitat doar că la Bravo sunt 6. Bă, avem elev, dar nu... Bă, avem elev, dar nu și-a deschis școala. Bă, pe caz mă că încă nu și-a făcut școala. Bă, Cine a venit ăștia ca la tine așa? nu, zombie. Așa zic. Zombie. Iată mă, e pe care nu... Și școala mai devreme. Ha? Hai să înceapă și școala mai devreme. Dar încă nu s-a terminat, încă nu e gata. Construit. Doamne, și ei. Da. Doamne. N-am înțeles ce. Elevi buni, n-am înțeles ce. I-am adus. Mamă, ce dă coltul ăla. Ce dă coltul ăla și gata, era și ca și mort. Da. Eu mă joc cu bun. La solo și am sucul. Și mă duc pe ăștia. Du-te. Încă câteva hituri. Pune-te, așa. Mort. Locul 1. Gata. Acum o să facem acoperișul final. Da. Da, termină și. Mhm. Să dați-vă un like dacă vă place. Sau o abonare. Da. Da, un like. Da, abonați-vă. Vă rog frumos. Dacă facem 100 Mai de... nevoie de abonați. Da, dacă facem 100 de abonați, fac live pe Twitch. Cine are Twitch? Da. Și dacă vă place live-ul meu, da și mai multe live-uri. Sau abonare. Deci să nu uitați, dacă facem 100 de abonați, fac un live pe Twitch. Să nu uitați. Deci vă rog frumos, abonați-vă. Cum mă gândesc, intru și eu pe leacă tava. Știi jocul care nu mai am. Știu. Da, am 600 de bani și vreau să-mi iau o casă. Mm. Da. Și nu știu ce casă. Nu știu, ava nu prea îmi place, nu prea mă atează. Da, mai intru doar pentru bani. Atât. Bani și nivel. Asta mă împrejură la mine. Știi de cine am stres? Ceva nimic. Am vrea să iau ava când, dar știi de cine am stres? M-a plictisit de el. Da, eu încă mai am, dar adică nu intră așa, dar pentru bani și nivel, adică și de amații de la casă. Mm. În rest mai nimic. Mm. Da, culeg diamantele și eu cam atâta pentru astea mă duc. În rest nu mă duc pentru altceva. Da, mai mult Roblox. Bă, chiar, vrei să facem mâine sau, nu știu, când ai tu timp să facem un episod cu Roblox? Da, cum? Bine. Facem, cum să nu facem? Dar mai trebuie să te găsesc. Că Da, să mai facem episodul. nu suntem prieteni încă.
periodios. În joc nu. Da. Așa. Ia așa vedea cum arată școala. Vrei, după că nu o să faci mică, vrei să scăpăm de la școală? Da. Visul meu. Bă, arată bine. La siful ăla și chestia aia, ce trebuie să faci? Ce? La bani la siful ăla, într-un sif, chestii. S-a blocat ușa. Nu știu. Știi ce este iau școala asta? O usă. Da, am văzut acum măscara, bă. Și am trecut din toate alea. Bun, prieteni, dacă v-a plăcut episodul, dați un like, abonați-vă dacă nu v-a plăcut, spune comentarii. Astăzi am terminat școala și puneți voi în comentarii ce mai o să mai fac. Deci, ce să mai zic? Pa, pa!